Bună! Bine ați venit pe Noi Suntem Ladies, eu sunt Cătălina și astăzi o să vorbim despre top 5 produse pe care le folosesc eu cu mare drag de la Ladies. În principiu acestea sunt produsele pe care le folosesc efectiv în fiecare zi și, mă rog, eu de la Ladies am câteva produse care nu-mi plac, produse pe care le folosesc, dar le alternez, adică nu folosesc efectiv în fiecare zi, și produsele pe care le folosesc în fiecare zi sau care îmi plac foarte tare, numai că, dacă nu le folosesc într-o zi, asta poate pentru că nu mă machiez. Pentru că am câteva produse pe care nu le folosesc în fiecare zi, dar îmi plac foarte tare. Și, mă rog, nu le folosesc în fiecare zi, în principiu pentru că nu mă machiez în fiecare zi. Haideți să începem. În primul rând, crema de castraveți e unul dintre aceste produse pe care le folosesc în fiecare zi cu rigurozitate. Tot auzeam despre ea, tot vedeam că lumea adoră crema asta, însă nu înțelegeam de ce, pentru că e doar o cremă. E foarte răcoritoare, e foarte fresh, are un miros foarte proaspăt și câteodată la unele creme mirosul, nu știu, devine puțin așa obositor și chiar, nu știu, să se facă rău sau ceva de genul. Oricum, nu mai e un miros atât de plăcut. În schimb, crema asta, mă rog, acum nu are capac, l-am uitat pe birou. În schimb, crema asta are un miros foarte fresh și simt că îmi răcorește fața foarte, foarte tare. Adică nu foarte tare, dar simt o senzație foarte plăcută și răcoroasă pe față după ce o aplic. Apoi, un alt produs pe care îl folosesc efectiv în fiecare zi e bronzerul de la Isabelle Dupont și ăsta este nuanța B52 Honey. Deja sunt la a doua pudră și e super. Îmi place să-l folosesc câteodată și pe post de blush, câteodată și pentru a-mi contura fața, depinde. Acum, pe ăsta îl alternez în funcție de... În principiu îl folosesc cam în fiecare zi pentru a-mi contura fața. Nu prea sunt zile când îmi pun doar blush, adică îmi place mai mult să-mi conturez fața decât să-mi pun blush. Și acum, pentru ochi, am următoarele 3 produse, sunt practic 3 palete, care îmi plac mie foarte mult. În primul rând avem paleta aceasta, este prima mea dragoste de la Ladies, este Quintetul numărul 5 și din păcate s-a descompus. Cam așa arată. Quintetul numărul 5 cu nuanțe foarte naturale, îmi plac foarte tare, culoarea asta, maroul ăsta, îl folosesc cam la orice machiaj neutru pentru că încălzește foarte tare machiajul. Și eu nu sunt adepta machiajelor cu marou foarte reci, mi-mi plac nuanțele foarte calde. Mă rog, cel puțin simt că îmi pun mai bine în evidență ochii nuanțele astea. Și roșiaticul ăsta îmi place foarte tare și auriul acesta e foarte, foarte, foarte pigmentat. Nu știu dacă vedeți. Oricum e super, îmi place super tare. Asta e un tip de palet pe care îmi place de la Ladies. Tot modelul acesta, adică tot Sheer Quintet, dar în altă nuanță, cred că este nuanța 02, e quintetul cu nuanțe de verde. Este acolo o nuanță absolut deosebită. E un verde praz deschis cu irizații aurii, e absolut superb și sunt aproape... Cred că mi se termină, mai am foarte puțin din nuanța aia și se termină și o să recumpăr quintetul numai pentru nuanța aceea, pentru că aia o folosesc cel mai des. Apoi, în principiu, paletele astea pe care vi le arăt eu acum sunt foarte bune pentru machiajele neutre. Apoi, o altă paletă de care am fost foarte plăcut impresionată a fost aceasta. E o paletă cu 7 culori de la Catherine Arley în nuanța 72. Și îmi place foarte tare pentru că are și nuanțe roșiatice și nuanțe ceva mai reci și are și un maro care este îndeajuns de închis pentru a crea și un machiaj puțin mai închis la culoare. Eu de obicei aș pune culoarea asta roșiatică în pliu, după aceea acest maro mai închis aș pune în colțul extern. Nu știu, una dintre culorile astea două pe pleoapă și albul ăsta în colțul intern. Și mi-a ieșit super, adică mi-a plăcut atunci când am făcut machiajul așa cum am explicat. Oricum, am să fac și un tutorial cu paleta asta dacă vreți, dar oricum e una dintre preferatele mele.
Și astea două nu sunt gen numărul 1 pentru mine. Paleta mea numărul 1 de la Ladies este aceasta. Este Metallic 9 Colors, are și nuanța 01. E absolut superbă paleta asta, nuanțe foarte, foarte, foarte deosebite. În principiu, culoarea mea preferată este aceasta. E un culoare absolut superbă pentru pus în colțul intern. E un auriu cu puțin roz, cu... nu știu dacă vedeți. E absolut superbă și toate nuanțele din paleta asta sunt incredibil de frumoase pentru că au tot felul de irizație, adică nu sunt nuanțe gen portocaliu cu stil de portocaliu. E, de exemplu, portocaliul ăsta are sidef auriu, ăsta, culoarea asta ciupercii are tot sidef auriu. Oricum, sunt nuanțe foarte, foarte, foarte deosebite. Și da, îmi place foarte tare. Asta e preferata mea. Preferata mea o folosesc de fiecare dată când mă machez. Nu e zi în care să nu folosesc auriul acesta în colțul intern. Am chiar și azi. Și sunt de asemenea la a doua paletă de genul acesta pentru că mi s-a terminat nuanța asta. Celelalte nuanțe cei drept nu le-am terminat, dar oricum e foarte, foarte ieftină. E 13 lei, e super ok. Da, și cam astea sunt produsele mele preferate. Sper că v-a plăcut. Toate linkurile o să le găsiți în descriere, în caz că vreți să vă comandați vreunul dintre produsele pe care le-am menționat. În caz că aveți vreo lămurire în legătură cu produsele astea, puteți să-mi spuneți și noi o să ne vedem mai târziu. Pa, pa!